Exact. Filtrul de la DSG. Vă rog frumos, cei care vă încometați să faceți serviciul, să urmați cu strictețe detaliile. La ce temperatură dai drumul, la ce temperatură măsori nivelul, pentru că altfel riști în timp să distrugi mecatronicul. Da. Folosiți adaptorul pentru introducerea uleiului în cutie. Nu porniți fără gram de ulei. Curățați bine recipientul înainte să băgați uleiul. Și restul bănuiesc că știți. Dacă nu, o să vă las în comentariu toate detaliile la gradele și între 35 de grade și 45 trebuie măsurat. Asta să aveți foarte mare grijă. Asta e prima tură ce curge, dar înăuntru mai este ulei. Băgați imbus 8, deșurubați și iese așa zisa jojă. Și atunci acum se scurge absolut tot uleiul. Așa arată această jojă. Uleiul trece prin ea. Care este faza? Bagi ulei în cutie, după ce pui joja, bagi ulei în cutie și uleiul o să urce așa în sus. Când de aici dă afară, atunci închizi, dar nu mai puțin de 6 litri. Bagi 6 litri de ulei înăuntru, închizi bușonul și pornești mașina. Aștept să se încălzească. După ce s-a încălzit mașina, te uiți cu testerul la parametrii temperaturii uleiului din cutie și atunci când a ajuns la cel puțin 35 de grade, maxim 45, desfaci bușonul și lasă curgă. Pentru că uleiul, clar, are altă densitate și atunci pe aici curge afară. Când începe așa să picure, cum e acum de exemplu, închizi bușonul și gata. Intrați la parametri, temperatura din cutia de viteze și așteptați să urce la 35 de grade. Deci am băgat cei 6 litri, este închis, deci nu curge, da? Și acum l-am lăsat să meargă până ajunge la cel puțin 35 de grade temperatura în cutia de viteză. Deci uleiul din cutia de viteză la 35 de grade și atunci puteți să îi dăm drumul, să lăsăm să curgă și când începe așa să picure, atunci îl închidem de tot și gata. Dar în tot acest timp, cât el se încălzește, trebuie cel puțin 5 secunde să fie băgată în fiecare viteză. Deci piciorul pe frână, dai în retur până simți așa că se construiește presiunea. Deci temperatura trebuie să fie între 35 și 45 de grade. Atunci îi dați drumul să picure. Aici încă curge, când începe doar să picure, atunci punem bușonul și gata. Vedeți? Ca în momentul de față. Acum este gata, punem bușonul. Bușon nou cu garnitură nouă, îmi alunec acum mănușile și e rău pe o mână. Strângeți la 45 Nm care trebuie și gata.